Ține încă o dată să... Am ajuns la masă. Dar ce are, frate? Magnel! Ce? Magnel! Hai, stai. Așa. Și acum? Ține din nou tot primul. Și sar 3. O ții un pic. Așa. 3, aici e 3. Ca de gen. Nu ai buton să scoți aerul din el, pula. Răutare. Hai că mergi, nu mai e vezi dacă am fumat. Uite-mă la butoane, că nu ești. Așa, jos, ăsta. Da, na, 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 na. Mamă, dracu, ce e? La cât ți-am cântat melodia, nu ai în cap în pula mea. Nu, că trebuie să-ți cânte în cap melodia, să poți să o cânti. Da, nașu, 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 nașu. Începem și noi cu darul, vezi? Stai. Stai, nu, te-a dat. Că ți-l iau, ia uite, cum se duce. Ia-mă camera. Să luăm percuție, hai. Stai. Așa. Hai, vezi la pic. Dar nu știu, nu, de... Sună altfel dacă țin și sapă ăsta. Se duce aerul când m-am uitat. Am învățat mai din tare. Ce mi s-a fost ăsta, nu știu. Nu pot să Stai că nu văd. Da, da, și care e faza că eu nu fac ca tine, fac așa pe fiecare notă, să dau stânga. Eu îl duc cu el până în capul. Fă de 2 ori același lucru. Ce? Fă de 2 ori același lucru. Același lucru, ce lucru? Cântă pe alea 3 note. În sus, da? Sus și după aia jos. Aia jos. Cum prăstiu? Tu s-a spus cea mai tare. Te-ai imaginat vreodată că o să cânti așa la acordă? Pe drumul cadrului?